Atenție! Un voucher de 100 de lei. Rachel este la prima comandă la noi pe site, dar mi-a spus în conversațiile noastre că o chește de mult să își comande o rochie Daria. Prima comandă și este și precomandă și a precomandat Daria aceasta superbă, așa că haideți să-i facem comanda împreună. Au venit mai devreme din producție, așa că abia aștept să le fac o surpriză clientelor mele. Sticker, este frumos aici, parfumăm coletul, îi punem și instrucțiunile de spălare. Primiți, atenție, un voucher de 100 de lei pe care puteți să-l folosiți la următoarea comandă. Și mulțumesc din suflet pentru comanda ta și mulțumesc că ai încredere în designerii români. Te pup!